Voi arăta aici cum se folosește alimentatorul liniar. Ca să facem o comparație cu filmul care prezintă folosirea pe celui digital. Voi folosi această sursă dublă care este prezentată în unul din articole. Să o prezint mai întâi, deci fiind dublă, observați că are practic două secțiuni. Prima am controlul tensiunii, controlul curentului, indicatorul de trecere pe regimul de curent constant, acționarea ventilatorului și în dreapta, deci, a doua secțiune. Aici sunt ieșirile independente. Practic sunt două alimentatoare total separate, care eventual, o să vedem în aplicații, se pot înseria, rezultând o sursă mai mare. În interior, să vă prezint aici, deci, fiind complet independente, am cele două transformatoare, da, care pot furniza în jur de 6-7 amperi. De o parte și de alta sunt cele două surse, prezentate ca în articolul alimentator liniar, făcute cu operaționale 741, da, puntea, filtrajul, la fel, puntea, filtrajul. Observați că este o relativă simetrie, iar în partea aceasta, pe panoul frontal, sunt cele două voltampermetre făcute cu microcontrollerul Admega 8, despre care am spus în articol. În centru există un radiator de aluminiu care conține cele două tranzistoare. Aici am folosit BD317 pentru fiecare în parte, iar deasupra acest ventilator, comandat de circuitul acesta, făcut cu 741, da, îl vedeți. În spate există butonul de pornit, oprit, alimentare. Deci cam asta este prezentarea. Să trecem la treabă. Așa, primul, cel din stânga, am conectat aici voltmetrul. Plecăm de la 0. Crește treptat tensiunea. Hai să mă apropii de 5 volți. 5, ceva. Așa. 5,16. Curentul evident e 0. Merg mai departe. Hai să mergem la 12.
12,28, 12,30, 12,36, diferențe mici de voltaj. Se pot ajusta chiar la o precizie. Da, și acesta merge, observați, până la, sunt la 24, da, o diferență de vreo 0,1-0,2 volți între afișaj și pot să urc până la aproape 30. Se vede. Deci fără sarcină. Să-l vedem și pe al doilea. La al doilea am pus acum. Plec de la 0. Da. Mergem. Hai să mergem la 5 volți. 5,15, 5,13. Iar o precizie suficientă. Mă duc în jur de 12, 12,2, 12,3, mă duc la 24, da, și urc până la peste 30 de volți. Observați. 31, peste 31 de volți. Bun, să vedem acum cum lucrează în regim de sarcină. Adică cu sarcină voi folosi aceleași becuri ca și la cel digital. Am montat becul de 12 volți, 5 W. La al doilea am înseriat ampermetru pe miliamperi și să dăm tensiune. Plec de la 0, urmărim și tensiunea și curentul. A început să crească. Mergem, să zicem, la 5 volți. La 5 volți, 0,2425 amperi, 248. Deci aproape 0,25 amperi, 0,24 amperi. Becul este ușor incandescent, filamentul. Să mărim la tensiunea nominală, observăm și curentul, 12. Acum suntem, să zicem, la o alimentare nominală, 12,25, curentul 0,37, curentul 379 mA. Iar precizia este foarte bună, becul observați că deja este luminat corect. Acum, cum lucrează controlul de curent? Observați că e pe la jumate cursorul, să-l dau treptat spre stânga, spre mic. La un moment dat o să se aprindă indicatorul de trecere în curent constant și automat va scădea și curentul. Gata. Observați că a scăzut la 30. Deci acum este stabilit un curent de 0,3 amperi, 0,31, da? Ia să vedem. 0,309, da? Deci 309 mA, iar foarte bine. Să micșorez puțin, se vede cum asta. Tensiunea, evident că a scăzut și ea corespunzător. 2, scala 0,2. Să zicem. Acum,
0,19, observați 194 de miliamperi, l-am obligat să treacă prin el foarte puțin, se vede și filamentul de-abia incandescent. Hai să cobor. Ia să vedem. 0,13, 0,12, dau ca 0,1. Aici. 0,109 și uitați-vă 99 de miliamperi. Deci cum lucrăm la curent constant? De obicei la acesta am nevoie de un curent, să zicem, de 250 de miliamperi. Dau voltajul mare și plec de la mic. Și ia uitați-vă, cresc curentul până când doresc eu. 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5. Și în momentul ăsta, consumatorul va fi străbătut de curentul care l-am impus. 0,25 amperi, se vede, 0,2526, 257, deci iată o precizie foarte bună, nu mă interesează tensiunea, fiindcă sunt acum la impunerea unui curent constant. Pe al doilea, de fapt pe primul, cel din stânga, îl voi verifica cu becul de 24 de volți, mai țineți minte, 21 de W. Ia să vedem cum răspunde și acesta. Plec de la 0 și încep să măresc tensiunea, automat apare și curent. Da, 90 de miliamperi, aparatul indică 95, frumos. Mă duc la 5 volți, 5 volți, 0,34 amperi, 345 de miliamperi. Iar aici etalonarea, observați și filamentul ușor incandescent. Mă duc la 12 volți, atenție, nu e tensiunea nominală, fiindcă acesta e bec de 24, 12 volți, 0,55, 0,56, da, uitați-vă, filamentul a crescut în incandescență și cresc treptat la 24, hai să urmărim și incandescența, ia să vedem, 12, 15, 16, observați, da, 21, 22, acum sunt la 24 de volți, becul a venit lumina în sat, 24, așa, 0,82, aici am depășit domeniul de miliamperi și voi trece pe amperaj. Imediat. Gata. 0,87 amperi. Da, observați aici. Iar aici avem 0,88. Da, se vede? 0,88, 0,87. Frumos. Da? Hai să limităm acum curentul. Nu știu cum să fac. Deci, acum acționez butonul de curent. Ia să, la un moment dat, să aprindă indicatorul de curent constant. Urmărim. Urmărim ce urmărim? Urmărim amperajul care va scădea, evident și tensiunea și faptul că va trece în regim de curent constant. Gata, deja, observați, a scăzut la 0,75
și tensiunea scade și dă un 0,5. Îl oblig, deci, la un curent de maxim 0,5 ampere. 2, 1, asta e, 0,49, 0,488. Foarte frumos, foarte frumos. Observați. Hai și dau, îți las cum scade.